Bună ziua, dragilor! Eu sunt Georgian, iar astăzi vă voi da un exemplu de cum vă puteți organiza activitatea didactică utilizând resurse educaționale deschise. În primul rând, va trebui să avem în vedere trei aspecte foarte importante. Platforma pe care o utilizăm, platforma școlii, în acest caz eu vă voi da exemplu pe Google Classroom, pentru că este platforma pe care o utilizează școala în care funcționez, unde găsesc resurse educaționale deschise și vă voi prezenta câteva platforme și site-uri de unde puteți prelua reguli și cum monitorizez și evaluez activitatea elevilor, iar aici vă voi da exemple de câteva metode și instrumente de evaluare pe care ni le pune la dispoziție Google Workspace. Organizarea activității noastre va începe după întocmirea planificării calendaristice. Așa că vom porni de la aceasta, atât în definirea activităților de pe Google Classroom, cât și în identificarea regulilor, în funcție de competențele specifice pe care dorim să le formăm și să le dezvoltăm, cât și în demersul de evaluare. Încep prin a vă exemplifica modul de organizare a activității pe Classroom. Să presupunem că ne aflăm la începutul anului școlar. Am întocmit planificare calendaristică și vrem să o transpunem în activități pe Classroom. Cum procedăm? Accesăm Google Classroom. Am creat eu aici o clasă de probă. I-am pus numele Geografie, clasa a 6-a. Consult planificarea calendaristică la Geografie, clasa a 6-a. Și văd că aici, în prima săptămână, voi avea o lecție de recapitulare, desigur, pe baza conținuturilor studiate în anul școlar anterior. La geografie, studiindu-se în anul școlar anterior, era elemente de geografie fizică. Mergem pe Classroom și creăm o activitate de recapitulare. Din secțiunea Activitate la curs, creați temă și punem numele. Recapitulare, închidem această fereastră, plan de recapitulare, în vederea evaluării inițiale. După care trebuie să adăugăm cerința, ceea ce le spunem elevilor și ce le va apărea lor în acest assignment sau sarcină de lucru. Și voi pune aici, în primul rând, un mesaj de întâmpinare. Bună ziua, dragilor! Ce mai faceți? Cum a fost vacanța? După care trec efectiv la ceea ce îmi doresc de la ei, ceea ce le propun și cum îmi doresc eu să se pregătească ei în vederea acestei testări inițiale. Și voi spune în felul următor. În prima noastră săptămână de activitate, vom recapitula câteva noțiuni de bază învățate în clasa a 5-a. La geografie. După care le voi spune că le atașez un plan de recapitulare. Plan de recapitulare pe care trebuie să-l am întocmit la momentul la care realizez această postare sau pot să-l am pe o foaie de hârtie sau într-un alt document și îl încarc aici. Le spun așa. Atașat acestei postări se află un document intitulat Plan de recapitulare la geografie în vederea testării inițiale la începutul clasei a 6-a. Închid ghilimelele. Să vedem că aici nu erau ghilimelele, mai încerc încă o dată și pun punct. După care, spun în felul următor. În acest plan de recapitulare
se află atât titlurile conținuturilor pe care le vom recapitula, cât și linkuri sau adrese de acces la materiale care vă vor ajuta să vă amintiți noțiunile învățate anterior. Și le vom spune și în felul următor. Puteți folosi, în vederea recapitulării, caietele de geografie din anul școlar precedent, precum și manualul pe care l-am folosit. Pentru a-l accesa, faceți click pe următorul link. Pun două puncte și le pun aici linkul către varianta digitală a manualului pe care l-am folosit în anul școlar precedent, de pe pagina manuale.edu.ro. Selectăm clasa a 5-a, disciplina geografie, și facem click pe manualul pe care l-am folosit noi în anul școlar precedent. Facem click pe acesta, facem click în barea de sus pe adresa, apăsăm click dreapta, copiază sau copii, și mergem din nou la fereastra noastră de pe Classroom și dăm lipire sau inserare. Și am adăugat aici adresa către manualul digital. Ne asigurăm că este făcut link, selectăm textul cu ajutorul click stânga și apăsăm aici adăugați un link pentru a se adăuga și în atașament, și apăsăm din nou fie click dreapta inserați, fie paste, fie control V din tastatură. Și am adăugat acest link către manualul digital. Mai departe, ce avem de făcut mai departe? Le spunem elevilor cum vom monitoriza și verifica activitatea lor. Pentru a verifica dacă ați parcurs planul de recapitulare și v-ați pregătit virgulă, atașat se află un formular sau test numit, hai să punem ghilimele, test de evaluare inițială la geografie, clasa a 6. Și astfel aici vom adăuga un chestionar pe care îl putem folosi chiar pentru evaluarea inițială.